data de 8 iunie 2022 rămâne o dată de referință în fotbalul baimărean, când Minaur Baia Mare s-a încununat cu titlul de campioană în Liga 3 și superba promovare reușită în dauna echipei Corvinul Hunedoara, o echipă mult mai bine cotată decât elevii antrenați de Ciprian Dancu. Au dedicat victoria suporterilor baimăreni și antrenorului lor care tocmai își serba ziua de naștere. Pe 8 iunie 2022, Baia Mare a fost în sărbătoare și a cântat pentru promovare. De atunci, baimărenii au sărbătorit și și-au luat bine meritata vacanță, după care au lăsat toate acestea în urmă ca o amintire vie în inimile lor și s-au întors la muncă. În mai puțin de o lună, Liga 2 revine în forță cu Minaur Baia Mare printre pretendente. Încet, încet, echipele de tradiție din fotbalul românesc revin în forță. Așa se face că anul acesta au promovat în prima ligă Petrolul Ploiești, U Cluj și Hermastad, dar au rămas în eșalonul secund echipe cu pretenții cum ar fi Steaua București, Dinamo București, Politehnica Iași, FC Brașov, Gloria Buzău, Politehnica Timișoara sau nou promovata Oțelul Galați, fostă campioana României, echipe cu pretenții de prima ligă, iar elevii antrenați de Ciprian Dancu vor avea un sezon infernal în tentativa lor de a rămâne în al doilea eșalon fotbalistic al țării. A vorbi acum despre play-off sau promovare este prematur, cu atât mai mult cu cât Minaur Baia Mare, fiind doar o secție de fotbal din CS Minaur Baia Mare, un club de drept public aparținând Consiliului Local Baia Mare și Primăria Municipiului Baia Mare. Încet, încet, lucrurile trebuie să se schimbe, iar secția de fotbal să se desprindă din club pentru a atrage investitori privați și a trece la o nouă organizare care să-i permită în viitorul apropiat să atace play-off-ul sau chiar promovarea Superliga. Toate acestea merg mână în mână cu asigurarea condițiilor propice de participare în Liga Secundă, de asigurarea condițiilor de antrenament, hrană, medicație pentru actorii care ne-au făcut o vară frumoasă și fierbinte. Până atunci, schimbarea la față, minima schimbare la față, se va produce la nivelul stadionului municipal Viorel Mateanu din Baia Mare, unde au început lucrările de renovare. După foarte mulți ani, stadionul își va schimba fața, ultimele retușuri fiind făcute pe vremea lui Heinrich Schoss. Se renovează de la A la Z vestiarele, birourile, intrarea principală, se înlocuiesc scaunele la tribuna oficială și se amenajează zone absolut necesare unei arene de fotbal, cum ar fi cea a jurnaliștilor, care vor avea și o sală de conferință de presă pentru a nu mai fi nevoiți să alerge pe gazon pentru un interviu. Se revizuiesc, înlocuiesc și curăță și scaunele de la cele două tribune adiacente tribune oficiale sau în podcoavă. Din păcate, tribuna a doua va rămâne la fel, o zonă nesigură pentru spectator, cel puțin deocamdată, până când autoritățile locale vor găsi o soluție de a înlocui această tribună. Cu toate acestea, stadionul poate găzdui în orice moment un eveniment cu 6-7.000 de spectatori care ar face invidios orice club care participă în competiția din Liga a doua. Și pentru că vorbim de schimbări, trebuie să amintim cele două investiții de la Liceul Aurel Vlaicu din Baia Mare, una construită prin CNI, iar cealaltă de Primăria Baia Mare, prin care vor fi aduse în funcțiune două baze sportive noi-nouțe încă din această toamnă. Este un fir av început, nevoia de baze sportive din Baia Mare este acută și n-ar fi rău dacă autoritățile locale nu s-ar opri aici cu investițiile în baze sportive și ar continua și cu alte locații noi, cum ar fi reabilitarea terenului din cartierul Perneziu, ca să amintesc doar una, deși ar mai fi și alte locații. Astăzi se pun bazele corecte pentru asigurarea unor condiții minime de performanță și nu vorbim doar de prima echipă, ci și de echipele de copii și juniori, viitorul fotbalului baimărean, care vor alimenta cu talent echipa Fanion a județului Maramureș. Cu mai puțin de o lună până la startul noului sezon din Liga a doua, Minaur Baia Mare are 5 certitudini la capitolul venit. Portarul Alex Costache și jucătorii de câmp Alex Stoian, Alexandru Mărieș revenit acasă, Florin Chitaș și Justin Neacșu. Se mai așteaptă rezolvarea unor jucători din Cotivar, un fundaș, un atacant
și se mai încearcă aducerea unui fundaș dreaptă. Din 11 iulie, Minaur Baia Mare va efectua un stagiu de pregătire în Ungaria, unde au deja perfectate câteva meciuri amicale. De asemenea, se încearcă aducerea unui adversar de marcă pentru meciul de prezentare înaintea debutului din Liga 2, de preferință Dinamo București, în funcție de programul primelor etape ale sezonului regular. Una peste alta, salutăm schimbarea la fața fotbalului băimărean, așa timid cum se întâmplă acum, semn că fotbalul băimărean a început ascensiunea spre vârful performanței. Aici este Minaur.